Bună ziua! Astăzi vom asambla aparatul de mulți VP-Mir cu 2 posturi și un bidon. Vom începe prin instalarea regulatorului de vid pe butelia de vacuum, urmat de instalarea filtrului de aer prin răsucire. Acest aparat de mulți are 2 brațe, deci poate mulge simultan 2 văcuțe. Pentru că este un aparat cu 2 posturi, bineînțeles are 2 pulsatoare. Manometru sau vacumetru, da? Avem furtunurile care pleacă de la robineți, de la fiecare robinet la pulsator. Pentru ambele brațe. Atunci când se mulge doar o vacă, se folosește doar un braț, unul din robinete trebuie închis, cel care nu se folosește. Nu este greu de asamblat. Dacă furtunurile sunt tari, se recomandă să se introducă cu capetele în apă caldă. Acestea se dilată puțin și intră foarte ușor, fără a depune un efort prea mare. Urmează să asamblăm, să montăm ansamblurile colectoare. Acesta este unul, acesta este cel de-al doilea. Furtunul de lapte se introduce pe capacul bidonului, iar furtunurile pentru vacuum se introduc în pulsator. Aici trebuie mai multă atenție, furtunul este dublu, da? Dar nu necesită un efort deosebit. Identic se face și cu brațul celălalt, furtunul de lapte pe capacul bidonului, furtunurile pentru vacuum în celălalt pulsator. Identic. În acest moment se pregătesc ansamblurile colectoare. Le vom poziționa pe braț. Da? Furtunul pentru lapte se instalează la colector, în colector. Iar furtunurile pentru vacuum în partea inferioară. Foarte simplu și rapid. Furtunul pentru lapte este identic. Asta s-a întărit deja un pic. Necesită un efort mai mare. Gata. Da? Aceeași structură la ambele ansamble colectoare, ele sunt identice. Acum, în momentul în care veți mulge, va trebui să apăsați, da? Să apăsați și să blocați opritorul de lapte. Aparatul este livrat cu 2 blocatoare pentru mașon, da? Unul pentru un ansamblu, celălalt pentru celălalt ansamblu colector. Acum, la sfârșit, vom monta mânierul aparatului pentru a fi ușor de transportat. Da? Acesta are un mânier cauciucat la capăt și, bineînțeles, are o protecție pentru axul motorului. Pentru a nu se agăța operatorul în momentul în care aparatul lucrează, axul se rotește. Are această protecție care se introduce în grilaj. În acest moment aparatul este gata de utilizare. Spor la treabă!